Salutare, băieți, bine am găsit la un nou episod. Am făcut un episod de Zubo mai devreme, dar nu a fost bun. Acum, aoleu, ce și-a luat-o. Ne jucăm un BMX Rider sau Bike Rider sau Flipper Rider. Se spune și noi acum ne dăm cu BMX-ul. Avem și unul cu skateboard-ul, dacă vreți să ne jucăm și ăla cu skateboard. Să spuneți în comentarii. Prea bun. Cel mai bun pe... Unde dacă îți dau, n-ai nicio treabă. Dăm un front flip așa frumos. Backflip. Dăm iar front flip. Așteptați să ne luăm viteza mare. Cu ea să meargă. Bam, la fix. Acum se începe cu un front, cu un backflip. Pe cu un 360. Pe cu un front flip. Pe aia cu un backflip. Pare rău de lag. Un front. De front flip. Backflip. Front flip. Backflip. Double backflip. Și așa. Când de 1, 2, 3 front flip-uri. Așa. Începem să strângem viteză. Taca boom, taca da, taca di. Un backflip. Un Superman. Hai picker. Un backflip de ăsta. Stric. Hai că eu ne 3, 2, 1 și bam. Am revenit. Hai să începem. Un doar spin. Oh, leu. Dacă se dă unul cu BMX-ul care de aici, de la mine, de pe canal, vreau să facă backflip. După aia un de ăsta. După aia un backflip, încă double n-aveam cum. După aia un front flip. După double backflip. Acum un 360, double 360. Gata. Deci, fii atent. O dau un bar spin. Vreau un toggle. Acum s-a dus la un bar, un toggle. Un airbag. Un bar spin. Un backflip. Bun, băieți, am revenit. Întrebare. Acum, un Superman. Dăm un front flip, că-i cățel. Dăm un 360. Am căzut ca un cățel. Cu un ciufrico. Acum, dacă vreți să faceți și pentru mine un lucru frumos, v-aș ruga să dați și vă un subscribe. Stați un pic. Așa. Am scris eu frumos. Deci atent. Dacă mai vedeți, e că am scris eu. Ca Paul, cum trebuie. Like. Ce e frumos. Like. Ok? Like. Subscribe-ul dă-l naiba. Oricum îmi fac abonați. Și dăm. Și rupe pinia ta. Sparge pinia. Uau. Ce... Vreau să-l provoc pe sondajul, nu să dă asta. Cred că e cel mai greu. Să râc pentru BMX. Cred că nu-l dă nimeni. Dar ăsta din joc îl doresc să vă minte. Un toggle, diga. Toggle la cadina.
Leol. Cum era să meargă? Oleu. Uitați pe... Uite, acum intrăm pe celălalt joc, ăla cu skater. Nu sunt simplu, adică de aici, cum? Ia. Wow. Trucuri pentru skateri. Nose grab. Sau fel de backflip. Sau front flip. Păi dă un double, triple. Am căzut în casă și se rupe capul. Rupe piniata. Ia, stai. Dăm una așa de vară. Pirat. Nu. Ok, spin again. Un nou skate park avem. Un bol. Nu-mi place. Un skater nou, ia mă. Nu-mi place. Mai e un skater. Ia. Jade, e ok. Da, nu-mi place. Eu dau ăla. Nu-mi place. Nu-mi place. Ia mă. Dacă e... Poate să... Princesa. Cred că cel mai rar e ăsta. School hot dog. Nu, ar fi hot dog. Cel mai rar. Da, hot dog e cel mai rar. Toate tricurile. Da? Tricuri nu ne dă, mă. Alte skate parcuri. Ia. Ribol. Fix în ăla intră pe rupe pinielă. Niu. Sui. Rotațiola. Ia. Bonia. Ia. Dacă desfacem... Ai cum a căzut, dacă ai fi căzut așa în realitate, te-ai cam dus pe Pili. Și rupe piniata. Ua. Doi. Rupe piniata. Ia. 20 avem 20 viteză, mâncava și sufletul tău. Candy flip. Hai. Ia. Ua. Mamă. Ha. Nu vreau. Cel mai bun e România. A dat și bagatul măcar. Acolo. Dau triplu. Poți da 1, 2, 3, 4. Dăm 5, 0. Acum 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Și spar căpățâna, vreți să vă minte? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. Ai, că. Uite. Leu, cum să... Deci bade iar pentru parer. Nu place candy flip, uitați candy flip. În front side. Mamă, cum ar fi să existe flare. Vezi, poți să dai flare cu skate-ul. Cum era? Feeble from scoot. Ce-mi place să omor. Dar hai să faceți un scor mare. Distruge pinia ta. Then, bam. Ei, cara.
Sunt 1. Până să... Gepiniata. Distruge miniata. Distruge miniata. Distruge miniata. Bă, dacă pleca așa măcar, vedem ok. Era mai ok. Dacă cădea fix așa, era mai... Oleu. Și 1, 2, 3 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 și de 1, 2, 3 și 1, 2, 3 și 1, 2, 3 și 1, 2, 3 și a spart căpățâna. Mim. Cred că cel mai tare că să-l doresc sau ăsta. Poate îl dă. Și pentru băieți. Nu l-a dat, bă. Ia, te la ia. Ăsta nu-i tare. Uite ăsta. Hai mă, să jucăm și cu Africa asta. Nu vreau. Trebuie să știu, mamă. Mă joc cu Africa, bă. Bă, Africa, trecem cu... Africa! Asta e Africa. Africa, da. Hai. Deci dă-i cu pinia ta. Dă-i... Hai că s-a rupt. Dă-i cu pinia ta. Dar în 3 secunde. Deci, ca să faci asta, 1, 2, 3 și. 1, 2, 3 și. 1, 2, 3 și. Și 1, 2, 3. Da, să nu mă știu și. 1, 2. Hai că... Măcar la bană, bă. Și 1. Mă, coaie, să cază așa, zurb gâtul. 1, 2, 3 și unu, doi, trei și... Ui, caramba. Avem, ia să le facem. 1, 2, 3 și 1, 2, 3 și 1, 2, 3 și... Da, bă, uite că... Rup pe pinieta, dar rup pe pinieta. Nu. E la bună ziua, am venit să vă cântăm. Wow. Nu dați de seama că vă rup în două. Ok. Wow. Ai de capul meu. Dacă facem cel puțin 3 like-uri, îmi fac canal de trotinetă de scheme. Ați auzit, băieți? La 3 like-uri mă apuc de canal de trotinetă de scheme. Mergem în ore, dar trebuie să fac bani să-mi iau GoPro. Asta e... Ei! Hai, băieți, ăsta a fost videoclipul de azi. Mai dăm un stroc. Wow!
un truc. Ue. Și gata, băieți, ăsta a fost la clipul de azi. Like, subscribe, nu uitați la 3 like-uri. Mă apuc de tornetă. Bine, fac tornetă. Dau cu tornetă, dar fac canal de tornetă. Mamă, ce vorbesc de la mine. Și zic, unde trebuie și eu? 46, 7, 20.